Salut toată lumea, eu sunt Ștefan Nicolae și astăzi vom face vlogging împreună cu Alberto. Alberto, cum scrie pe pagina lui de YouTube. Și eu la fel. Cristi Boscu de Râs. O șterg pe asta? Mi-a dat o idee nouă. Da. Dragii noștri telespectatori, astăzi să filmăm un fomist fraier handicapat. Da. Ia uite-l cum mănâncă fomistul. N-are bani. Mănâncă crack. Du-te, Recu, du-te și plimbă-te. Ei, unde rămăsesc? Da. Da. Astăzi vom face niște provocări mai mărunte. Nu vom trece imediat la cele mai grele, că suntem începători noi și astăzi este primul nostru episod și ne-am decis ca în primul nostru episod să facem două provocări. Da, ca de început. Și acum lasă-l pe Alberto. Ok. Primele noastre provocări sunt: una, de a face mișto de un moș, iar a doua, vom, cum să spun eu, cum să vă explic eu, va trebui să ne dăm mari, ceva mai ușor așa, în fața unor oameni. De exemplu, putem merge la magazin și spunem: aveți pâine? Da. Și noi să-i spunem: și ce, te lauzi? Și mergem șmecher pe lângă ei. Sau să mergi șmecher și să nu bag pe nimeni în seamă. Ei bine, vom decide noi până la sfârșit. În primul și în primul rând este prima provocare, deci o să ne decidem noi până atunci. Acum o să îl vom filma pe Ștefan când o să facă mișto de un moș sau bătrână. Eu voi face pe cea cu magazinul. Sigur? Sigur. Doamnelor și domnilor, cred că ne-am găsit nebunul pentru provocarea a doua. Ok. Să vedem dacă moșul nostru, care face mereu mișto de el cu mingea, este acasă. Poftim, te rog frumos. Colegul meu, ia și filmează. Haide. Moșul! YouTuberii la telefon! Moșule! Năriești! Așa? Se pare că n-are efect. Asta trebuie să apelez. Doi avansate. Moșule! Băi, moșule, bă! A? Nu vrei! Nu vrei, nu mă pricep la trup. Moșule, să știi că ești prost! Nu mă la putere! Colegul meu! Un videoclip în care face mișto de tine! Sper să nu te superi să nu ne mai dai mingea când o să dăm la tine în curte. O să rămânem prieteni. Asta sper. Dar până atunci, dacă tu nu răspunzi, va trebui să fac asta. Nu credeam niciodată că o să ajung la asta. Moșule! Moșule, Joker a fost aici. Și provocarea s-a încheiat deoarece nu a răspuns moșul, dar totuși a decurs bine. A decurs bine. Cum să spunem, acum este rândul lui colegul nostru Ștefan, dar până atunci la următoarea provocare vom mai discuta un pic. Vom avea nevoie de foarte multe like-uri și multe comentarii. Și abonați. Dacă vreți să vă abonați, puteți da un simplu share și să vă abonați. Și să vă abonați, că asta ne ajută foarte mult pe noi. Da. Până atunci, noi vom lua o pauză, vom reveni la provocarea... Cea de-a doua provocare.
Ok. Pa! Bună ziua! Bună ziua! Am revenit cu cea de-a doua provocare. Dacă nu vă amintiți, este să ne batem joc de un om din magazin sau chiar de vânzător. Știu că vede soarele în spatele nostru, știu că se deranjant, dar ne scuzați. Hai, mă să pornim o provocare. Bă, tu stai la coadă. Bun? Da. Ce, te auzi? Ce faci, mă? Mă, ești prost? Am revenit împreună. Misiunile sunt gata. Oricum, sper să avem cât mai multe like-uri și abonați. La fel și comentariile. Cam asta a fost videoclipul cu vlogging. Noi ne revedem săptămâna viitoare. Vom filma în fiecare duminică de acum încolo câte un videoclip pe zi. Și cam acesta a fost videoclipul. La revedere! La revedere!